Bună și bine mersi la un nominat episod. Eu sunt Bufnița Albă și astăzi, scuzați-mă, m-am răcit. Și astăzi vreau să încep un nou minunat episod de Minecraft. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, n-am prea avut chef să filmez și n-am avut timp nici să filmez chiar și atunci când am vrut, pentru că aparent am avut de învățat pentru teze și după ce au trecut tezele n-am mai prea vrut să filmez. Bun, hai să începem. Sunt câteva lumi pe care eu le-am făcut mai nou, Assassin's Creed și sunt și mai multe. De exemplu, Massville High School, Gravity Falls, Bun, am început o nouă lume pe Minecraft și vedeți data în care am înregistrat când am făcut-o. Când am intrat ultima dată pe lume a fost chiar... stai să văd un pic în ce lume suntem noi astăzi. Da, suntem în 1 iunie. Păi, aparent cam ieri am făcut niște schimbări pe Minecraft și aparent, da. Scuzați-mă, dar... unde sunt eu? Oh, nu. Vreau să vă arăt doar ce am făcut. Bun, cam de la înălțime așa arată lumea mea. Adică blocul aparent. Bun, după cum vedeți, acolo este o casă, acolo este o terasă mică și acolo este casa mea. Acolo este o căsuță de vacanță și piscină. Dar există și secrete pe mapa asta. Bun. În sfârșit am aterizat în piscină. Bun, vreau să vă arăt prima dată căsuța asta. Pentru că este un pic mai drăguță. Bun. Bun, cam așa arată interiorul. Aici este canapeaua, holul. Aici este camera. Camera. Și aparent dacă te culci aici, în ziua următoare te trezești pe acoperiș. O canapea. Aici este covorul, o bibliotecă mică și patotul. Bun. Aici este camera de zi. Tot cu o canapea. Bine, n-am avut chiar foarte mult chef să fac prin ea cine știe ce. Și aici e baia. Locul de relaxare perfect. Ce bine e. Bun. Bun. Cam asta a fost căsuța. Vreau să vă arăt. Închide ușa că intră găinile și nu-i bine. Bun. Cam asta e terasa. Vacă stupidă. Pleacă. Șu. Și du-te, ești liberă, ești natură. Tu poți face orice. Fac. Bun. Asta e piscina, după cum o vedeți și voi. Să vă arăt un pic designul. Am folosit blocuri de-astea și am lăsat un pic aici. Vai, da, ce... Arată foarte ciudat să fiu de... Și aici am folosit scări din tot fel de piatră. Da. Bun. Stați să vă arăt și căsuța și după aia mergem la casa asta. Aparent casa asta e casa mea. Prima pe care am făcut-o, doar că nu era chiar așa de dezvoltată la început. Era doar acolo, partea de jos. Să mergem și la căsuța asta. Bun. Asta e o căsuță mai mică făcută de o prietenă de-a mea. Și cam așa arată interiorul ei. Bun. Hai să mergem și să vă arăt. Asta este terasa din curtea, din spate. Se aude ciudat. Bun, asta este canapeaua și ăsta este focul.
Dacă vă întrebați cum am făcut, păi e pur și simplu. Bun. Cred că aici este grajdul în care poți să te duci, când vrei să explorezi, poți să mergi cu calul, dar așa un pic căluț, să vedeți și voi un pic interiorul, dar nu o să intru, pentru că dacă intru eu, o să iese calul și nu-i bine după aia. Bun. După cum vedeți, am început interiorul făcând locul unde să bea apă și niște fân și cam așa a fost. Și există și, mergem și acum în casă, după cum vedeți aici este un mic copăcel, cam asta este casa. Bun, aici este o nouă cutie, o cooler box și așa se închide mai nou. Bun, asta este cam căsuța mea. Aici am făcut eu o hartă. Nu contează. Bun. E harta. Locul. Ok. Și asta aparent e casa mea. Camera mea. Bun, să-mi las eu itemele aici. Scuzați-mă, dar sunt chiar foarte răcită și nu știu exact când îmi trece, dar partea bună este că vine vacanța și poate o să fac și un vlog. Bun, asta este căsuța, aici este un gemuleț pe care dacă îl spargi poți să te arunci și să zbori. Nu pot spune altceva. Am crezut că zbor. Dar n-am mai știut că se alea acolo. Bun. Aici am pus covoraș. Yes. Și părinte, dacă vă duceți afară și apăsați, se închide și asta și da. Aici am scris ca să nu mă încurc. Și asta este baia. Mai amenajat eu puțin. No. Intră înapoi. Și aparent, dacă vine noaptea, nu o să vă simțiți, nu o să fie foarte, foarte întuneric în casă, pentru că de aici vine, din baie, vine lumina de la foc. Și da. Bun. Asta este băița. Iubesc băile. Nu pe toate. Bun. Asta este toaleta. Toaleta, designul nu este foarte, foarte complicat. Aici este chiuveta și da. Cam asta a fost baia. Bun. N-a fost foarte greu să fac nici podeaua. Tot ce trebuie să faceți este să vă duceți aici și să luați block of iron și faceți voi designul. După cum ați văzut că, cum v-am spus, că dacă o să vină noaptea, în unele încăperi, nu o să fie chiar așa de foarte, foarte multă, foarte, foarte mult întuneric. Și o să fie numai un pic de întuneric, pentru că, hai să vă arăt. O să vină lumină și de la beculețele din piscină, o să vină lumină și de la foc și, nu știu, poate să mai vină lumină și de la altceva, pentru că acum mai nou noaptea nu este chiar atât de întunecoasă pe cum trebuie. Intrați în casă. O să vă fac o demonstrație să vedeți că nu o să fie chiar atât de mult întuneric. Pac, pac, pac. După cum vedeți, s-a făcut mai întuneric. Acum dacă punem un... Bun, acum în camera asta se vede foarte ciudat, pentru că nu există nicio sursă de lumină. Bun, dacă spargem blocurile astea, și nu este chiar neapărat. Bun. Stați să pun înapoi. Bun.
Era cam portocaliu și roșu. Roșu, portocaliu. Bun. Cam asta a fost căsuța. Bun, hai să ne culcăm și să vedeți ce v-am zis, că nu o să fie chiar atât de foarte mult întuneric, pentru că lemnul este și subțire. De să vă arăt, vedeți, este chiar și foarte subțire. A căzut ceva, nu contează. Bun. După cum vedeți, plouă foarte torențial. Ai, de capul meu. Vedeți, plouă. Am noroc că nu plouă și în casă. E normal că nu plouă și în casă. Bun, hai să ne punem la culcuș și... Da, vedeți ce se întâmplă dimineața. Bun, s-a făcut și dimineață. Mergem și noi afară la zăpadă. Da, putem să punem și zăpadă și putem să pretindem că e ninge. Bun, și vreau să vă arăt ultimul lucru, buncărul. În spatele acestor balozi de fân există o cameră secretă, dar din fericire doar baia am putut să o fac. Încă mai lucrez la ea. Bă, deci baia asta mi se pare foarte fenomenală. Bun. V-am arătat și casa și... Da. V-am arătat și casa și ce mai este în jurul ei. Bun, să închidă. Da, acum că ați văzut camera secretă, nu mai spuneți la nimeni. Bun. Cam asta a fost casa. Și da. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și dacă mai vreți episoade, nu uitați să-mi scrieți în comentarii. Eu am fost Bunițeabă și vă salut! Pa! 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 Ne vedem data viitoare. Eu am fost Bunițeabă și vă salut pe toți. Pa, pa!